Astăzi vreau să vă prezint cu toată plăcerea mea un nou brand de skincare. Produsele de la Sere Skin sunt făcute cu drag în România, formulele sunt testate dermatologic și oftalmologic și sunt gândite special să fie potrivite pentru toată lumea, inclusiv pe tenul sensibil. Formulele sunt vegane, naturale, din surse organice, sunt minimaliste și eficiente, cu un pH potrivit pielii de 5,5. Produsele sunt prietenoase și cu mediul, nu există ambalaje externe pe care să le aruncăm, materialele folosite sunt reciclate și reciclabile, iar recipientul este airless. Formulele nu conțin parfum sau uleiuri esențiale și îmi place foarte mult cum îmi simt pielea după ce le folosesc. Efectiv simt pe pielea mea că sunt gândite foarte bine ca să funcționeze într-o sinergie perfectă împreună într-o rutină. Pot fi folosite atât dimineața cât și seara, dar haideți să vă arăt cum le folosesc într-o rutină de seară. Încep cu apa micelară, care a devenit rapid preferata mea, curăță bine tenul, chiar și machiajul waterproof, iar în același timp are și rol calmant. Conține extract de castravete, betaină, glicerină și acid lactic, unele din cele mai bune ingrediente umectante. După ce îmi curăț tenul cu cleanser, aplic apă termală și continui cu serul Hydrate. Formula oferă hidratare cu acidul hialuronic multimolecular și un efect anti-age de netezire a pielii cu argirelin. Folosesc toate produsele cu succes și în jurul ochilor. Închei rutina cu crema Illuminate, care sigilează toată hidratarea cu ingrediente cheie pentru bariera de protecție, precum glicerină, ceramide sau niacinamide. Formulele sunt legere și intră rapid în piele, chiar e o rutină foarte bună pentru oricine.